Salut și bun găsit la Faces of Timpuri Noi, o campanie în care descoperim cum oamenii și afacerile dau viață cartierului. Suntem la Zitec, o companie românească de tehnologie care a ales să codeze viitorul din Timpuri Noi Square. Cum s-a întâmplat să faceți Zitec și ce înseamnă asta? Pentru că arată într-un anumit fel și cu siguranță respiră același spirit. Păi suntem pasionați de tehnologie și am încercat să atragem alături de noi oameni pasionați de tehnologie și ne dorim foarte mult să facem nu tehnologie de dragul tehnologiei, ci tehnologie cu impact, pe care să o vedem în viața de zi cu zi. Și eu zic că ne-a ieșit destul de bine. Dacă faci o plimbare prin București, dacă îți faci o programare, fie să mergi la doctor, fie poate să-ți cumperi ceva, fie să mănânci, ai șanse foarte mari să folosești aplicații care au ieșit pe poarta fabricii noastre.